Salutare tuturor, sunt Dan și bine m-am găsit la un episod de Snapshot. Am văzut acest episod, dar sunt aici împreună cu vărul meu. Da. Acum te rog și dormea el, da? Ok, acum să ne apăsăm pe față. Am văzut acest mod, e șmecher. Ce de acolo să văd. Ce șmecher. Haha, lol, ce șmecherie. De ce sunt trist? Trebuie să fiu bucuros. Nu pot. De ce nu pot să fiu bucuros? Ok. E un dus nou. Lol, uite, vedeți pisica aici? Sare în fața voastră. Drăguț. Da, nu-l băgați în seamă. De ce să nu facem în seamă? O să-i dați multe dislike-uri. Nu ascultați. Are și un canal. Oh my god, ce epic e ăsta. Și aș vrea să vă abonați la Marco Frumos. Și să-i dați mult mai multe like-uri decât mine. Sau mie mai multe like-uri. Ok? Stați că se încarcă. Oh my god, ce epic e. Deci plâng aici, fraților. Plâng cu culori. Ok, următorul. Oh my god. Oh. Nu se poate. Ok. Și nu voi face doar asta pe fața mea, și voi face și fața asta pe fățăul vărmiu, desigur. Era posibil. Ce sexios. Nu mi se potrivește. Da. Sunt foarte, foarte drăguț. Să așa să mai aranjez părul. Dat. Un ridic sprâncenele. Asta e chiar ciudat. Vă iubește oameni, mă, de-aia face așa. Vă iubesc. Ok, și acum vom face schimb de fețe. Împreună cu vărul meu. Nu mă mai acolo. Lol, acum suntem combinați. E foarte, foarte ciudat. Și acum voi pune pe pauză ca să vedem cum arată și pe fățăul vărmii. Da, deci mâine vom face un episod de provocări nebune. S-ar putea să facem. Da, să ne dați provocări nebune în comentarii, ca să le putem face, dar nu de acele prea nebune. Acum o să vedem cum arată toate astea pe fățăul vărmii. Deci prima. Lol, se potrivește perfect. A doua. Ce tare! Acum zici că e un extraterestru, atât de ciudat arată. Acum e un star. Încearcă să zâmbești, Marco. Hai următorul. Deschide gura.
sare pisica pe tine. Ok, următorul. Nu mai vrea pisici pe cap. Tu ești cu culori. Plâng de fericire că voi naște un copilaș. Ok, Ce drăguț sunt îngerași. are Sunt Dumnezeu. celălalt pe ăsta. Sunt Dumnezeu. Widzę won muszki. Sunt o fetiță. Da, de să ne dați like-uri și subscribe. Oh, nu! Am făcut de... Oameni buni, el chiar s-a speriat. Ba, nu, am făcut de intenționat. Să cadă bani din cer. Vă iubește, oameni buni. Bun, ați văzut toate astea Ba, și nu pe mai fățărul sunt. lui Marco. Wow, vrea să vadă și aici. Dar totuși. Da, durează. Ce da? Hai să dăm pe asta. Stai, mă. Gata, ești un coleg de-al meu. Am sânge pe dinți. Stai, mă, vreau să am sânge pe dinți. De ce nu mai ai sânge pe dinți? Acum are sânge pe dinți. Bun, pe cam atât a fost și cu episodul ăsta. Și apropo, închiderea seriei n-a fost de fapt o închidere totală, a fost de fapt o pauză. Și... Cam destul de lungă, dar nu crezi? Da, vă rugăm Este să apăsați 2 butonul dimineața. de like. Nu este 2 dimineața, aminte. Este 10 și ceva. Okay. Dar totuși vă treci toată noaptea, deci, woohoo! Noi ne-am străduit Să facem și acest clip. o să facem și unul după acest videoclip. Și dacă Adică mâine apăsați... dimineață, nu? Nu, acum. Marco. Și nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut. Deci, like, subscribe și abonați-vă. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Și dacă apăsați like, eu voi vedea că mă nu uitați să ne- apreciați. Nu uitați să ne lăsați provocări în comentarii, vă rog. Comentarii. Comentarii, da, și comentarii. Și acum... Pa, pa! Mamă, băi! Pa! Ce fraieri!